Bună seara, dragilor! Ce faceți, cum sunteți? Iată că suntem din nou împreună. Este ora 19 a României și suntem din nou la live-ul de pe grup. Ce ai simțit și ce ai văzut în relația dintre părinții tăi? Oh, bună seara, Gabriela! Ești aici cu noi? Haideți să vedem cum ați petrecut ziua de astăzi. Bună seara, Florica! Mă bucur că ești aici cu noi. Numai puțin. Așa, să văd, să mă verific dacă este bine. Cum a fost ziua voastră astăzi? Bună seara, Tania! Nu, aici. Bună seara, bună seara, bună seara! Haideți să vedem. Bună seara, Simona! Tu ești urmăritoarea mea fidelă. Ce părere aveți despre tema live-ului din această seară? Cum am văzut și am simțit relația dintre tata și mama? Voi cum ați văzut-o, cum ați simțit-o în copilăria voastră, în adolescența voastră? Cum ați simțit-o? Numai puțin. Cum ai văzut și cum ai simțit relația dintre mama și tatăl tău? Eu sunt Violeta Catița, constelator, pasionată de trecut și de genogramă. Și mă bucur foarte mult că am descoperit genograma căutând răspunsuri la întrebările mele, prin care am învățat să merg în trecut, să privesc trecutul din altă perspectivă, să înțeleg, să simt emoții și așa mai departe. Bună seara, Monica! Haideți să vedem. Cum vă amintiți voi, cum ați văzut și ați simțit relația dintre părinții voștri, dintre mama și tatăl tău? Haideți să vedem. Am vorbit 2 seri despre tata, am vorbit 2 seri despre mama. Relația părinților a fost cu multă adrenalină. Super! Și ce ai simțit tu? Ce emoții ai simțit tu atunci? Haideți să vedem alții. Cum ați simțit voi? Relație tensionată? Altceva? Teamă? Ce emoții ați mai simțit? În afară de teamă, așa? Dacă relația a fost cu adrenalină, ce ați simțit voi? Cât de mult gelozie? Wow! Din partea cui? Gelozia este o frică mare, că am vorbit despre ea. Într-un fel sau altul, fiecare dintre noi trăim gelozia. Dacă nu gelozia în relația de cuplu, gelozia între frați, gelozia între femei, gelozia la locul de muncă. Tata era gelos. Da, și atunci copiilor, cum le este, cum le poate fi, le este frică. Frică, furie și că nu pot să fac ceva, neputință, da. Bună seara, Alina Voinea, uite ce frumos. Mă bucur să fii aici cu noi. Bună seara, Elinca. În adolescență am simțit frică, rușine, furie față de felul în care și-au trăit părinții relația sau ceea ce am simțit noi. Nu toți copiii simt la fel. Și mai ales e posibil să simțim, să fi simțit, bună seara, Anca, să fi simțit neputința de a face ceva. Sau frica împinsă până la neputință.
rușine. Da. Ceea ce aducem, bună seara, Cristina, ceea ce am adus noi sau a rămas imprimat în ființa noastră, în amintirile noastre, în amintirile voastre, până târziu în viață, sau poate a fost un model că așa este, așa se întâmplă, așa este în căsnicie. Într-un fel sau altul chiar este, doar că fiecare dintre noi la începutul unei relații a avut alte așteptări. Și probabil că fiecare dintre noi am văzut relațiile altora diferit de relațiile părinților noștri și am trăit în așteptări. Cum vi se pare? Știți despre ce vorbesc? Haideți să vedem. Ați scris aici că ai trăit frică, ai trăit rușine, ai trăit neputință, ca și copil, ca și adolescent, când te-ai raportat la părinții tăi. Cât de mult ai dus cu tine în viață aceste emoții? Cât de mult și-a pus amprenta pe viața ta de mai târziu aceste emoții cu care le-am avut ca model sau cu care ne-am îmbibat noi viața. Bună seara tuturor, bună seara doamna Violeta. Vă iubesc și eu te iubesc și vă iubesc pe fiecare în parte. Haideți să vedem. Și la mine tata era gelos. Cât de mult v-a afectat vouă viața de mai târziu, comportamentul vostru cu copiii voștri, gelozia sau ceea ce ați trăit față de gelozia tatălui în relația cu mama. Frica o trăiesc și acum. Frica exprimată în diferite forme, și tata era gelos pe mama și o numea cuvinte urâte. Și e posibil ca aceste emoții să se fi imprimat în ființa voastră încât să fi vrut, cel puțin odată, să spuneți nu mai vreau să știu și să le înnebușiți și ele să iasă într-o formă sau alta la suprafață? Chiar acum, la vârsta adultului, ca vârstă, pentru că adultul emoțional este una și adultul ca vârstă este cu totul altceva. Pot fi aceste frici din copilărie, ascunse acolo în neputință, să ducă la insomniile din nopțile de acum, la tremurul corpului din nopțile de acum sau din zilele de acum? Cum vi se pare? Sau la blocajele de acum, la nu pot, neputința aceea din copilărie de a face ceva ca cei doi, cele două modele, primele modele și aș putea să spun chiar singurele modele din viață după care ne trăim noi viața, cele ale părinților noștri, neputința de a face atunci ceva să ne aducă acum în a spune nu pot, nu reușesc, eu nu pot să ating acel obiectiv. Bună seara cu iubire în inimă. Atât de mult îmi place, Victoria, când te aud că saluți așa. Ce părere aveți? E posibil? Acea neputință de acum, nu pot. Eu nu pot să fac asta. Eu n-am încredere să exprim ceea ce simt. Să vină de atunci, din copilărie?
Bună seara, Adela! Bună seara, oameni faini! Chiar bună seara, oameni faini! Da, este foarte posibil. Și dacă ne-am dat voie să știm, mulțumesc, cu drag, Victoria. Ce zici? Îți dai voie? Îți dai permisiunea să vină informația la tine? Îți dai permisiunea să poți să faci altfel? La mine totul a fost cu grabă. Cu siguranță îmi dau voie să știu. Care credeți că este mai sănătos? Îmi dau voie să știu sau nu vreau să știu? Trec peste sau trec prin? Înțelegeți? E posibil să fi rămas blocați în frica aceea de atunci? Eu îmi dau permisiunea să știu. Excelent, îmi dau permisiunea să știu. Da. Îmi dau voie și vreau să mă eliberez. Bună seara, Andreea. Îmi dau permisiunea să știu exact. Și cum mă eliberez? Când știu. Îmi dau voie să știu. Ceea ce am îngropat acolo de mici, de foarte mici. Poate când am auzit primele discuții contradictorii ale părinților. Și odată a fost frica, neputința. Am învățat să trec prin situație, abia atunci o înțelegi și o accepti. Super, Victoria! Cât ți-a trebuit până ai ajuns să-ți dai voie să treci prin situație și nu peste? Îmi dau permisiunea să știu cu iubire. Excelent. Da. Îmi dau permisiunea să trec prin. Știți cum, de fapt, când ne spălăm cu adevărat? Când stăm lângă apă, peste apă sau când trec prin apă, sub duș, prin duș? Îmi dau voie să știu și să trec prin. Super, Andreea. Îmi dau voie să știu și să trec prin. Da. Prin, pentru că mulți și sunt încă în proces. Da, dar îmi dau voie să cunosc și să știu. Îmi dau voie să știu. Și spuneam, deci neputința de a face ceva atunci când părinții voștri, hai să spunem frumos, se discutau în contradictoriu sau acționau în contradictoriu și noi de cele mai multe ori n-am putut să facem nimic. Cel puțin să fugim la stradă, dar nici aia n-aveam voie. Să nu spui ce a fost în casă și mai ales să uită, să nu știi, să nu știu, nu mai vreau să-i aud. Ați spus vreodată, nu mai vreau să-i aud pe părinții mei vorbind tare? Nu mai vreau să-l aud pe tata că o ceartă pe mama, că îi spune că nu știu este cum? Nu mai vreau să știu, da? Nu mai vreau să văd asta? De când am realizat care este impactul lui nu pot, le spun copiilor din grupă că nu există, doar nu vreau. Azi am avut surpriza să aud și un copil spunând de altuia, nu pot, nu există, mă interesează, mai exersează și vei reuși. Excelent! Eu foloseam când lucram la grădii, când încă eram, exersăm și reușim. Aha, vreau să mori, să nu te mai văd, așa-i strigam lui tata. Da, dar în momentul acela, da, și de multe ori și copiii mei mai spun acest lucru. Super, exersăm și reușim. Wow! Cum ar fi? Haideți să spunem și noi aici. Exersăm și reușim. Exersez. Excelent, Nina. Îmi dau permisiunea să știu să trec prin emoții. Exersez și reușesc. Cum ar fi? Exersăm și reușim. Perfect, Adela. Exersez și reușesc. Super. Exersăm și reușim. Excelent, Victoria.
Exersăm și reușim. Exersăm și reușim. Excelent. Exersăm și reușim. Da. Îmi dau permisiunea să vreau să pot să reușesc. Să pot, reușesc. Exersez și reușesc. Nina, îmi dau permisiunea să exersez și să reușesc. Excelent. Exersez și reușesc. Bravo. Felicitări. Mă bucur. Chiar mă bucur. Exersez și reușesc. Exersez, să învăț. Să-mi hrănesc iubirea. Exersăm și reușim. Exersăm și reușim. Exersez și reușesc. Perfect. Exersez și reușesc. Super. Ce fain ai ridicat mingea la fileu, Adela. Super. Adela este partenera mea, una din partenerele mele de râs. Și azi am exersat cu ea și am reușit. Exersez și reușesc. Cu dragoste. Super, Adela. Exersăm și reușim. Exersăm și reușim să putem să vedem ceea ce altădată am refuzat să vedem. Cum ar fi să spui, reușesc să văd ceea ce altădată am refuzat să văd. Credeți că s-au dizolvat ceea ce n-ai vrut să vezi în copilărie? Sau doar s-a acoperit și s-a transformat în răzvrătire, în furie, în revoltă, poate chiar și în ură? Ce zici? Acel din copilărie, dintre părinții tăi, nu vreau să văd și nu vreau să aud. S-a dizolvat sau doar s-a amplificat în furii? Îți dai permisiune acum să vezi și să auzi ceea ce ai refuzat să vezi și să auzi? Și se transforme în iubire? Ce zici? Care-i soluția? Să nu văd și să nu aud? Sau să văd, să aud și să găsesc soluții? Să-mi schimb perspectiva? Care credeți? Ce părere aveți? Să nu mai văd și să nu mai aud înseamnă să fugi din situație. Reușesc să văd ceea ce nu am reușit să văd. Nu ai reușit sau nu ai vrut să vezi? Ceea ce ai refuzat să vezi, Nina. Reușesc să văd ceea ce am refuzat să văd. Îmi dau permisiunea să văd și să aud ceea ce am refuzat în trecut și să transform în iubire. Super! Excelent, Florica! V-ați gândit vreodată că unii copii poartă de mici sau oameni poartă ochelari pur și simplu pentru că refuză să vadă? Ați știut, de exemplu, sau v-ați gândit că o otită poate fi refuzul de a auzi? V-ați gândit la asta? Din perspectiva asta? Sau că durerile din gât ale copiilor sunt refuzul de a spune ceea ce li se spune, vezi, să nu spui. Vi s-a spus cel puțin vreodată să nu spui ce ai văzut? Reușesc să văd ceea ce am refuzat să văd și să aud și să transform cu iubire. Exact. Asta înseamnă să hrănesc iubirea. Reușesc să văd ceea ce am refuzat să văd în trecut. Da, fiecare boală are ceva sufletește la bază. Excelent. Există și expresii. Să nu te văd făcând așa, să nu te aud. Exact. Copilul de o săptămână este cu răceală. Ce este rece în tine, Nina? Eu, de exemplu, am spus copiilor mei, mi s-a spus și mie să-ți înghiți plânsul. Înghiteți plânsul. Și normal că, după ce am spus înghiteți plânsul, de atunci n-am știut să fac conexiuni, la scurtă vreme a făcut roșu în gât.
sau amigdalită? Ce ziceți? Îmi dau permisiunea să văd și să aud ceea ce nu am reușit să văd și să aud și se transformă în iubire. Excelent, Tania. Să nu mai văd că faci așa ceva. Să nu mai văd asta în caietul tău. Oi de mine, de câte ori se spune. Să nu te aud. Ce ziceți? Ați spus vreodată? Sau vi s-a spus vreodată? Nu mai plânge? Înghiteți plânsul? Oi de mine. Acum conștientizez că i-am spus ceea ce se întâmplă în casă să nu se vorbească afară. Și care a fost rezultatul? Îl doare gâtul. Bloc în gât. Se blochează cuvintele. Eu obișnuiam să zic jar mănânci. Și-au făcut febră fetele? Exact. Exact, Nicoleta. Jar mănânci. Putea fi furia? Jarul, e furia, focul, arde. Înțelegi, Victoria? Ia merge acolo și vezi cum s-a tradus în emoțiile fetelor tale acest jar mănânci. Și eu o foloseam până de curând, da, însă de când am realizat ce spuneam acum sunt atentă. Excelent, super. Da. Taci nu mai vorbi. Exact, taci nu mai vorbi. Da, deși des și țin totul în ele. Ele răbufnesc greu, dar când răbufnesc... Iai, ești totală, Victoria, mănânci tu jar. Păi, de ce să nu-ți lasă și ții o porție din porția care le-ai dat-o tu? De multe ori și eu le spun copilor să nu povestească la grădiniță și unul dintre băieți mai are o tusă de 4 luni de zile. Așa, și poți să faci acum o legătură, Andreea, între ce spui și ce se întâmplă? Înțelegeți? Vulcanul iese. Da, vulcanul. Exact. Și mai ales când copiii fac puroiul acela în gât, închide gura că nu ți-am dat cuvântul. Așa, foarte bine. Și atunci, cuvintele și furiile, mai ales furiile, ies cum ies? Prin puroiul în gât. Amigdalele inflamate. Și luăm antibiotic și boala nu trece. O știți pe asta, cu antibioticele, pentru gât. Ia cele care aveți copii sau nepoți, dați-le să deseneze, să vedeți ce desenează și ce culori folosesc. Mi-a spus odată un copil la grădiniță, vorbeam, educatoarele în general, învățătoarele, de eu am fost educatoare, sunt momente în care vorbesc și tare, și mai tare. Și mama lui poza într-o relație foarte armonioasă acasă. Și copilul a spus, doamna, nu mai vorbi așa tare. Dar chiar am vorbit așa de tare, zice, când te aud că vorbești tare, parcă aud pe mama când urlă de se aude până la vecini. Da, copilul meu are puroi verde de mult timp. Eu 2 săptămâni antibiotic și nu mi-a trecut. Și ce ți-i închis în tine? Tu știi, Nicoleta, nu spun. Cum ar fi să spui? Îmi dau permisiunea să recunosc greșelile. Și cum ar fi să spui, îmi dau permisiunea să privesc din altă perspectivă. Da, ai norocul cu cântatul, doar că să renunți, Nicoleta, să mai spui eu nu spun. Eu făceam des amigdalită și apoi am probleme cu inima din cauza streptococului. Păi da. După 3 luni mă dureau urechile până nu am realizat că nu voiam
ce nu voiam să aud m-a lăsat durerea și am stat în durere ceva timp până am conștientizat. Păi asta e. Mai este o metodă pe care o vom face într-un workshop de o vorbire în care putem să exprimăm ceea ce nu vor alții ca să știe. Adică noi știm, dar îmi dau permisiunea să vorbesc. Perfect. Păi nu vrei să superi pe cei din jur, dar te doare gâtul pe tine. Dar găsește o formă de exprimare, Nicoleta, tu deja știi. Cum ar fi doar să spui, îmi dau permisiunea să vorbesc etic, fără ca să-i supăr pe cei din jur. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără ca să-i supăr pe cei din jur, pentru că există formularea. Da, super metodă, abia aștept cursul. Super, Adela, da, va veni. Nicoleta, ai putea? Hai să vedem. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Haideți să vedem cine poate să scrie această afirmație. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Fără să-i supăr pe cei din jur. Pentru că de foarte multe ori ne înghițim cuvintele ca să nu-i supărăm pe cei din jur. Exact. Și atunci cuvintele vin ele de la sine și se așează. Importantă este intenția. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Perfect. Haideți să vedem. Altcineva. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. E o intenție extraordinară. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Excelent. Haideți să vedem. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Hai să văd, Nicoleta, poți să scrii asta? Nicoleta, îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Da, și atunci, sau îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i supăr pe cei din jur. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Nicoleta, încă nu te-a durut destul de tare. Așa. Super, exact. Foarte frumos, Adela. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Super. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Excelent. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i supăr pe cei din jur. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Ne putem exprima în scris, ne putem exprima prin desen, prin pictură, prin N lucruri, prin cântec, prin fredonăm o melodie. Bună seara, Carmen. Și există și o metodă de a vorbi fără să-i rănim pe cei din jur. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Nicoleta, asta poți să spui? Că tu știi să te exprimi atât de frumos. Îmi dau permisiunea să vorbesc fără să-i rănesc pe cei din jur. Excelent. În ceea ce facem noi, cu mâinile, fel de aranjamente florale sau eu mai știu, de creații, fiecare la ce este priceput. Chiar și puzzle dacă faceți sau v-ați gândit? Poate părea ciudat, dar este o formă de exprimare în care se dizolvă și furia, să vă cumpărați o cutie de plastilină și să modelați din plastilină fel de, eu știu, figurine, de ce-ți trece prin minte. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Haideți să vedem cine mi-a scris asta. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Excelent. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să rănesc pe cei din jur. Super fain!
Excelent. Și atunci, când noi funcționăm pe, până la urmă, convingerea aceasta, îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur, chiar vor veni și cuvintele potrivite. Doamne, fă ca exprimarea mea să fie binecuvântare pentru cei din jurul meu. Iată că deja începem să creăm propoziții, fraze. Doamne, fă ca exprimarea să fie binecuvântare pentru cei din jurul meu. Păi se spune că atunci când noi facem un pas spre Dumnezeu, spre energia aceea creatoare, divinitate sau fiecare cum îi spune, Dumnezeu face, nu știu, nenumărați pași spre noi. Este important să ne dăm noi permisiunea. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să-i rănesc pe cei din jur. Super! Îmi dau permisiunea să exprim fără să rănesc pe cei din jurul meu, să comunic cu iubire și armonie. Excelent! Nicoleta, ai făcut un pas extraordinar de frumos și de mare în iubire. Îmi dau permisiunea să mă exprim fără să rănesc pe cei din jur. Minunat! Excelent! Și atunci, în această frază îmi dau permisiunea să exprim fără să-i rănesc pe cei din jurul meu. E posibil să lăsăm să se dizolve tot ceea ce am stocat în noi, tot ceea ce ați stocat în voi încă din copilărie, din ceea ce s-a preluat, s-a văzut de la părinți, din relația dintre ei. Și ei au făcut ce au știut mai bine, la vremea lor, din frici. Și în spatele geloziei e o frică foarte mare. Gelosul se gândește ce fac eu dacă pleacă celălalt, ce fac cu copiii, ce fac, cum mă descurc cu mâncarea, cu gătitul, cu spălatul, cu casa, cu masa, cu mai știu eu ce. Haideți să rămânem, deja a trecut jumătate de oră. Frica de a pierde, exact. Și tocmai de ceea ce ne este frică se întâmplă. Și ce părere aveți? Poate fi aici la bază gelozia și foarte multe neînțelegeri, sunt și foarte multe discuții, văd copiii în familii pornind de la gelozie. Aseară am întrebat-o pe mama cum se simte, ce frumoasă comunicare, nu știam cât valorează. Și? Ce zici? A meritat întrebarea, Nicoleta? Aseară am întrebat-o pe mama. Super. Și porneam de la gelozie. Gelozia, la fel ca și avortul, sunt în energia pierderii. Am mai vorbit în live-ul mare pe Facebook. Poate fi să ducă până la acolo, la a pierde banii, ceea ce ne aduce pe noi spre noi, a lucra cu sine. Acolo că nu am bani, lipsa banilor poate fi lipsa unei comunicări, îmi dau permisiunea să exprim. Poate fi? Bună seara, Valentina! De multe ori discuții, gelozie și neînțelegeri. Și gelozia, să știți că pornește tot de la lipsa comunicării. Haideți să încheiem seara, cum dau permisiunea să exprim frumos ceea ce simt. Îmi dau permisiunea să exprim merită munca depusă și investiția cu mine și Violeta. Am învățat multe, te recomand. Mulțumesc, Nicoleta. Da, tu știi de unde am pornit noi două, cel puțin de când lucrez cu mine în cursuri. Și
Ești un succes al meu, Nicoleta. Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt. Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt. Excelent, excelent. Nu știu dacă mâine voi mai face live, dar mâine seară, poate că dau unul scurt, mâine îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt. Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt. Super! Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt mâine seară, să exprim ceea ce simt. Vă invit în workshop-ul gratuit despre relația cu părinții, în care vom face și un scurt exercițiu de constelație în spațiu. Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt cu iubire. Păi, Nicoleta, ești unul dintre cele mai mari succese ale mele. Ești succesul meu, Nicoleta. Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt cu iubire. Extraordinar. Ești extraordinară. Ești superbă. Violeta, acceptare, are tot o frică de a nu fi părăsită. Da, și tu al meu. Da, acceptarea a ceea ce... Poate acceptarea dusă spre resemnare. Acceptarea este un pas în schimbare. Depinde ce fac după ce accept. Victoria, accept și rămân acolo în acceptare? În general, după acceptare, schimbăm direcția. Accept că sunt așa cum sunt. Accept că sunt nervoasă, că sunt furioasă, că n-am bani. Accept că mi-e frică. Și ce fac în continuare după ce am acceptat? Fac o altă alegere. Accept să schimb direcția. Accept să văd încep să văd din altă perspectivă. Cum e, Victoria? Sau nu mă accept, nu mă accept, asta e altceva, mă accept. Oh, bună seara, Mariana! Îmi dau permisiunea să exprim ceea ce simt, da, asta este. Deci, accept și mă accept exact așa cum sunt acum. Furioasă, nervoasă, eu mai știu cum, invidioasă, geloasă, habar n-am, eu am fost toate astea, că de aceea le spun. Doar că de aici, din starea asta, schimb direcția. Aleg să fac totul din altă perspectivă. Aleg să învăț să devin iubire. Aleg să învăț să hrănesc iubirea. Aleg să învăț să mă exprim. Înțelegeți? Acceptarea este doar un pas în evoluție. Sau pot să aleg să accept și să rămân aici, în ceea ce am fost. Nu. Da, accept că am 11.000 de datorii în bancă. Și ce fac în continuare? De aici îmi gestionez altfel. Învăț să-mi gestionez banii. Înțelegeți? Că nu putem să evoluăm dacă nu acceptăm, dacă nu știu de unde plec. De unde plec? De aici, din gaura asta și ajung unde vreau. Să-mi ating obiectivul X. Să-mi fac toate plățile, relația cu tata și să călătoresc liber prin lume. Visul meu, care acum prinde aripi și se îndeplinește. Dragilor, cum ar fi? Încep să învăț să comunic cu mine. Îmi dau permisiunea să mă iubesc enorm de mult. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Cum ar fi asta? Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Haideți să încheiem așa. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Cine? Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Că până nu comunicăm, tu cu tine, eu cu mine, fiecare cu el însuși, nu prea știm să comunicăm cu alții. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Sau sunt deschisă să comunic cu mine. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Super! Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Asta-i. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Îmi dau permisiunea să învăț să comunic cu mine. Ești minunată, Florica.
Îmi dau permisiunea să învăț să comunic cu mine. Cu blândețe. Cu blândețe. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Perfect, Mariana. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Îmi dau permisiunea să comunic cu mine, cu blândețe și iubire. Da. Cu una dintre ele la început, că atunci când avem prea multe, îmi dau permisiunea să învăț să comunic cu mine. Îmi dau permisiunea să învăț să comunic cu mine. Sunt deschisă să comunic cu mine. Excelent. Sunt deschisă să comunic cu mine. Așa, îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Așa că, dragilor, mâine seară vă invit în workshop-ul gratis, să-i zicem de vorbă cu părinții mei, în care vom face și un exercițiu de constelație în spațiu, un exercițiu scurt de constelație în spațiu. Și pentru cine dorește să aprofundeze mai mult, sâmbătă este workshop-ul cu bani de vindecarea relației cu tata și cu mama, în care un workshop de 5 ore, în care descoperim emoții, facem genograma pe relația cu părinții și bineînțeles că vom face o constelație mai mare. Vă îmbrățișez cu drag și dacă ești interesat poți să lași în comentarii sau să-mi scrii în direct, dar până una alta, mâine seară, sunt deschisă să comunic cu mine cu iubire, de la zi la zi, mai mult și mai mult. Așa. Și în câteva minute ne vom vedea într-un live pe profilul meu de Facebook. O seară minunată tuturor. Mulțumesc, Mariana. Te îmbrățișez cu multă iubire. Și eu vă îmbrățișez pe toate așa. Și îmi dau permisiunea să comunic cu mine. Haideți să încheiem așa, îmi dau permisiunea să comunic cu mine.